Salut, prieteni, și îmi pare bine să vă am alături din nou într-o nouă expediție pentru găsirea comorilor din al doilea război mondial. Am pornit pe traseu, vremea este relativ bună, e norat, dar din ce am văzut la prognoză azi nu va ploua, dar e bine, nu e frig, e plăcut. Și am pornit pe traseu cu o țintă în locul unde am găsit, dacă mai țineți minte, acum ceva luni, o bucată dintr-un aparat, din ce am văzut, dintr-un telefon de campanie german, care e posibil să fi fost folosit și de armata română, dar am zis în drum spre locul acela să nu stau degeaba, ca să zic așa, și o surpriză frumoasă, chiar primul obiect găsit. Ia uitați. Cred că recunoașteți. Am un stripper clip, model Zbrojovka Brno. Bineînțeles că am să-l curăț să vedem dacă este inscripționat sau nu, dar e interesant. Încă un martor al luptelor care au fost pe aici în 1944. Interesant și impresionant. Salut, prieteni! Ne revedem la... Ia uitați, acolo, în bulgările alea de pământ, de aici, din gropița asta l-am scos. Ați văzut, am găsit, am un stripper clip acela. Altceva prin zonă n-am mai găsit, chiar nimic, deci cumva era izolat. Dar venind spre locul de care v-am zis, ia uitați, un tub 792 Mauser, tras, probabil de o pușcă, nu sunt sigur, am văzut că și tuburile trase de mitralieră MG42 sau MG34 seamănă cumva amprenta cuiului percutor. Dar îl voi curăța și să vedem ce alte informații ne oferă. Da, interesant. Salut, prieteni! Ne revedem. Ia uitați. Acolo, din gropița aia l-am scos, am un stripper clip, model Zbrojovka Brno. Exact în zona, dacă nu cumva aproape de locul unde am găsit, după cum v-am spus acum ceva luni, bucata aceea de la un telefon militar de campanie german. Sincer, nu mai știu exact locul unde am găsit bucata aceea, dar în orice caz pe undeva pe aici. Așa. Da, ca întotdeauna, după cum știți, o surpriză frumoasă și interesantă și impresionantă. Da, bineînțeles că am să-l curăț și o să vedem dacă este inscripționat sau nu.
Salut, prieteni! Ia uitați! De acolo, din gropița aia, așa, o monedă care deocamdată nu-mi dau seama exact ce e, de care e, dar cred că e din aia de 50 de bani. Pare din, nu știu, alamă sau cupru nichel, nu știu, o să vedem. Salut, prieteni! Deci, trebuia să găsesc și așa ceva. Ia uitați. Recunoașteți acest obiect? Deci, este un încărcător de la automatul PPSH41. Uitați, în locul ăla, nu pot să spun groapă, se vede urma cum a rămas de la încărcător, deci cu foarte puțin pământ pe deasupra. Pare plin. E greuț să o fi de la pământ, nu știu. Să o fi unul din ala de la tank, că parcă e prea mare. Uitați. Da. Interesant. Da, e impresionant. Stați acolo. Am să mai caut prin jur, să poate mai găsesc, dar... Hai de mine, ia uite. Vedeți, aici e... Așa, de fapt, cred că așa era. Pe aici era fixat în armă. Aici ieșeau cartușele. Da? Chiar foarte interesant. Pot să spun că am găsit și eu un încărcător de PPSH41. Parcă totuși alea de la tancuri sunt mai groase, nu știu, mai masive, dar dacă n-am mai găsit până acum, nu știu exact. Nu pot să spun chiar cu siguranță dacă e de la automat sau de la o mitralieră de tank, știu eu. Uitați, așa. Da, e impresionant. Tablă, care îmi dau nou de furcă. O fi vreo adă, păi. Nu cred că e ladă.